mame. Așa, vine ciorlitul acolo, vadi și mai ține-te și tu. Ține-te și tu. Așa, cred că ce să mă. Bine, punte mai în față, nu sta spircat. Așa, așa. Gata. Stai. Acum. Ai. Cei mai tari? Și cei mai tari? Băieți, budac, Iulia, nu se spalea ca stăra. Uitați-vă aici! Hai băieții, mai cu viață! Sus pe bar! Sus pe bar! Sus pe bar! Bem ca băieții tari! Și o lună dacă vrem, manele pe sistem, ascultăm, dansăm și bem. Ioi, mamă! Am lasă-i jos! Lasă-i jos, Ioi! Băi, Ioni! Băi!